Bine v-am găsit, să facem o citire, să vedem ce mai spun cărțile. Dacă vreți ceva citiri speciale, fiecare lăsați mesaj și vă fac. Ce vreți voi să auziți, scriți în mesaje și vă fac. Să vedem ce spun cărțile astăzi despre evenimente importante. E valabil și pentru bărbați și pentru femei. Evenimente importante, zice că se mai bat un pic cărțile și le mai bat, voilà. Voilà, să vedem ce spun cărțile. Aici am pe careva dintre voi, că sunteți bărbați, că sunteți femei, sunteți niște persoane foarte creative, niște persoane, aveți o mână de aur. Știți să faceți multe lucruri, inovații, creații, wow. Și o să știți că aveți susținere de la univers pentru chestia asta. Aici este vorba așa, în felul următor. Aici am vorba despre, și despre Doamne și despre Domni. Tot ați chinuit, ani de zile, tot v-ați întors, v-ați venit, de unii v-ați plecat, acolo v-ați întors, că o fi pe relații, că o fi cu familia, că o fi cu copiii, că o fi cu munca, luați fiecare cum cade, nu vă luați ce nu-i pentru voi, că tot au niște comentarii că mă scot din sărite. Nu-i pentru voi atunci, dacă nu se potrivește. Așa, bun. Și într-o zi v-ați dat așa o decizie, v-ați uitat voi în oglindă, ți-ai văzut ridurile pe aici, pe acolo, ochii, bai ce ai zis? Iată să iau eu o decizie, deci ai pus piciorul în praga, alea decizia și ai plecat. Și ai plecat și ai făcut foarte, foarte bine. Foarte bine, pentru că, da, și multe care încă n-ați plecat, o să pleca, să știți. Pentru că ai să ajungi o femeie cu pace interioară și cu sufletul, cu tot ce ți-ai dorit tu. Da. Asta e. Oh, că ai fost la copăcel, ai fost la copăcel, ai fost la copăcel. Și din, cum să spun eu? Băi, copacul ăsta te transmis prin niște cărți vechi sau ceva în memorie și tu ai făcut schimbarea. În gândire, zice că tu transmis ceva prin gândirea ta, prin... Așa se lucrează prin oameni, prin gândire. Îți vine în cap o idee, nu știi de unde și ideea e bună. Deci aici a fost transmisă de copac, pentru că copacii sunt vii și pot să... cum să spun eu, iau legături prin rădăcină subterană, pe acolo vorbesc ei. Și prin coroană și prin astea. Și tu ai luat... Păi ai avut conflict în casă, certuri, scandaluri, gelozii. Tot ce a fost rău pe pământul ăsta ai avut. Și te-ai săturat. Și ai plecat, uite. Și care nu ați plecat, o să plecați, să știți. Încetul și spre bine. Foarte bine aici. Foarte fain, îmi place că are să făcut treaba asta. Și o să aveți un nou început extraordinar de frumos. Extraordinar de frumos. Aici, cum v-am spus la început, aici sunteți careva care aveți mâini de aur și aveți, cum să spun așa, aveți o creativitate foarte mare în mintea voastră și poți să faceți, că vă place să pictați unii, să desenați, să faceți câte și mai câte lucruri. Aveți o mână de aur. Foarte bine. Continuați pentru că este de bine. Aici care aveți în justiție, să știți că ați fost ajutați de un spirit din altă viață și câștigați aici. O să câștigați procesul foarte bine, pentru că tu ești o ființă pură, o ființă nobilă și ai să câștigi procesul, să știți. Aici
E foarte bine, dar să știi că pentru un spirit e memorie care te ajută pe tine, uite-te aici. Și acum au sosit momentul. Mai ai un pic și e momentul să știi că câștigi aici, chiar am să scris după aia, câștigi, câștigi procesul, orice ar fi, orice proces aveți în justiție, pentru că să ai o moștenire din altă viață a ta. Și trebuie să o câștigi. Ca să fie clar. O câștigi fără niciun dor și poate să vezi. Ai avut foarte multe probleme până acum. Ai avut de trecut multe, că e pus în cale foarte multe probleme de persoanele celelalte care ai tu procesul. Deci, așa, dar cum spune că universul e fără margini și e gratuit. Așa că tu ai din altă viață eritajul ăsta și tu trebuie să-l câștigi obligat. Câștigi. Câștig. Careva care, iarăși, cum să spun eu, vă rugați, ați lăsat tot în spate, rău care l-a înconjurat, l-ați lăsat în spate, vă rugați, sunteți foarte bine ajutate de univers, văd că aveți pace și liniște în viața voastră, și care n-ați făcut încă și o să începeți să faceți, care s-a făcut deja într-o linie, wow, ce spiritualitate. Aici v-ați ridicat frecvență în spiritualitate, nu în religie, spiritual. V-ați ridicat careva dintre voi și sunteți într-o armonie și o pace foarte, foarte mare. Foarte frumoasă pacea și armonie în viața voastră. Pentru că ați avut așa multe piedici în viața voastră și voi și până la urmă ați băiat să lăsă toate deoparte, să meargă pe drumul spiritualității și uite-te, aproape ai ajuns în vârf. Și ai să câștigi maratonul. Foarte fain aici. Deci aici vorbesc despre persoanele care s-au trezit spiritual și au învățat lecțiile. Așa că aici careva trebuie să aveți grijă, pentru că voi ați iubit cineva în viața voastră, na, ca fiecare, dar voi ați fost trădați, ați fost trădați, ați fost mințiți, ați fost în toate felurile, dar îmi pare foarte bine că tu te-ai ridicat foarte bine ca femeie, uite aici, te-ai ridicat foarte bine, ai afacerea ta, văd că ai iubentele tale, te-ai educat foarte bine, văd că și ești pe podium, pentru că te-ai vindecat și ai avut grijă de sănătatea ta și te-ai îngrijit, te-ai vindecat, cum am spus, și ai, uite, podiumul aici pentru tine. Deci nu te-ai pierdut în chestiile alea cu el sau cu ea, că vai de mine că l-ai iubit. L-ai iubit, tu ai lăsat deoparte dacă tu m-ai făcut așa sau ea ți-a făcut rău, tu trădat și așa mai departe, tu n-ai plâns. Tu te-ai ridicat și ai mers mai departe, atât, ai fost, foarte bine ai făcut. Aici careva că tot pe lună plină sau lună nouă o să ai nou început, să știi. Un nou început că te-ai săturat de viața ta familiară, să zic așa. Ai fost, acolo la tine a fost mai de astea așa, cu pumnul, cu cearta, cu scandalul. Tu poți să să lucri în domeniul medical, văd aici. Poți fi doctor, fermier, cu cearoșii sau eu știu ce mai fi. Și tu îți împlinești un vis. Ai plecat și să împlinești un vis. Te-ai trezit, nu știu, văd. Te-ai trezit și ai plecat. Ai plecat și să împlinești visurile și speranța și te-ai vindecat, te vindeci de toate. Bine, știi cum vindecarea asta nu vine așa pe o zi de două, trebuie să treacă un timp, într-adevăr, dar dacă tu ești pozitiv, trece fără să dai seama. Și poți să treci peste orice, să spun eu, peste orice dacă te trezești.
Aici este vorba de persoanele care iubiți animalele și iubiți să faceți handi sau lucruri de astea, să fiți solidari, place să ajutați oamenii, sau lucrați pe la, eu știu, pe la Crucea Roșie și ajutați sau, eu știu, și aici aveți descoperiți foarte multe lucruri așa când ajutați oamenii, stați cu oamenii de vorbă, le explicați și îi povestesc și aflați foarte multe lucruri care nu știu până mult despre oameni, să zic așa, fiecare își povestește povestea lui, fiecare diferită. Aici tu ai fost în competiții, cineva a fost în competiții cu tine din ego, din gelozie, din nu știu ce, tu ai fost, ai stat liniștită și ai contemplat așa și ai avut ai o intuiție foarte bine așa, poate ai fost într-un triunghi amoros și ai lăsat lucrurile așa aia au pierdut. Tu ai câștigat meciul aici, tu câștigi meciul și să știi că îți vine stabilitatea, securitatea și triul ăla se strică, să știi. Tu ești câștigătoarea, pentru că tu ți-ai văzut treaba ta. Aici careva, cum să spun, care chiar în justiție, mi-a apărut justiție aici, aveți o justiție ceva cu cineva, poate să fie cu familia, poate să fie cu soțul, cu fostul, cu fosta, ce-o fi fost, cu prieteni, cu moșteniri, o pus pe urmele tale să fii un detectiv, ca să, eu știu ce probe să strângă, că nu ce probe să strângă, ca să-ți facă rău, să așa, dar cum să spun eu, au pus detectivul pe urmele tale, dar n-au avut ce să facă, pentru ce să, că nu a fost adevărat nimic ce vorbesc despre tine, nimic, nimic. Și acum, cum să spui, aici eu văd poliția, sau careva poate că lucrat în poliție, sau într-o instituție de stat care, așa, cu securitate, te-o chema poliția, văd că tu îți împlinești un vis, pentru că ce eu dus acolo cu detectivul ăsta care te-a urmărit pe tine și așa mai departe, am vrut să zic că urât ceva. Nu a fost nimic adevărat. Să faci claritate și pentru că tu n-ai fost... Deci nu-i nimic adevărat din ce s-a spus de tine. Sau nu-i nimic adevărat din ceea ce o dus, cum să spun eu, ca probe, acolo. Nimic nu e adevărat. Și acum să faci o clarificare acolo la poliție. Poate că tu o să fii chemat de la poliție și poliția o să spună, uite aici, probele care au fost aduse împotriva ta nu sunt adevărate. Și așa mai departe, da. Uite, așa îmi place, că așa îmi place când vă ridicați vibrația, când vă ridicați și nu mai faceți rău și nu mai gândiți rău, atunci e foarte bine. Să vedem ce spune și tarotul aici acum. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Epa. Aici careva care o lucrat la negru cu ceva, au făcut niște hârtii la negru, au făcut ca să câștige bani și așa mai departe, de la niște persoane. Poate să fie și avocat, poate să fie și patron de ceva. Ați făcut acte false și acum sunteți într-o depresie cruntă și încercați să reparați. Încercați să reparați, să le puneți în echilibru, dar să văd ce faceți până la urmă. Dar ați intrat într-o decepție totală, sunteți, uite ce ați ajuns. Dintr-o situație stabilă, nu, pentru că tu ai încercat să faci aici o stabilitate foarte, să încerci să stabilizezi tot ce s-a aflat despre tine și așa mai departe, să mergi mai departe, dar nu l-ai putut pentru că un om de lege sau instituție de statului l-a scos toate la iveală și le-a clarificat ei în locul tău. Așa.
Așa că ești pe cale de... Ba, ești foarte nervos, aoleu. Aici am, asta să vă spun și zodii, am pământ, apă și aer. Aer, domină aerul mult aici. Deci apă, foc, toate zodiile de fapt. Am apă, aer, pământ și foc. Cam leu și aici, da, și focul. Și am și luna. Luna e Cancer și Pești. Așa că și am berbec aici și leu, da. Și așa că să vă spun, ești foarte nervos, ești într-o depresie totală și nu mai ai puterea aia, că tu ai crezut că poți aranja tot, că ai bani, ai cunoștințe și pe la stat, pe acolo, ai cunoștințe sus puse, nu mai poți face nimica. Ești terminat, n-ai nici putere, ești nervos, ești într-o decepție totală și aici poate să fie vorba și despre careva care aveți o mică afacere sau zic că nu-i prea mare afacerea asta, văd că da, ai făcut taxe false aici și ești fost dat în gât. N-ai nicio soluție să fie clar aici. Aoleu. Aici careva care sus în trio s-a terminat, sau se termină, tu ești într-o stadiu care nu mai ai, uite, popa inversat înseamnă că e fanatic, ai ajuns fanatic deja, fanatism, deci nu mai ai nicio opțiune, nimic, că te jucași cu femeia și cu a treia, opțiuni nu mai ai, uite, cu diavolul, popa și cu diavolul, știți ce voi ce înseamnă popa și cu diavolul? Popa întors și diavolul drept. Ai crezut tu că prin manevrări, manipulări, prin jucat teatru cu eu te iubesc și... Pentru că popa, ca amant, așa să zic eu aici, el nu-și lasă familia o ține, dar e un amant foarte bine, poate ascunde foarte bine că are o amantă, deci foarte bine lucrează, pentru că e foarte deștept și știe să vorbească și să impune și așa mai departe. Dar aici au pierdut, văd că nu mai are niciun câștig de cauză. Până acum o mers bine câțiva ani, văd că aici. Câțiva ani, binișor o mers. Cu amândouă. Da, se închide. Da. Și familia nu-l mai acceptă și părintele ăsta întors ajunge așa, pentru că lipit. Pentru că, cum să spun eu, v-am spus că ținea și familia, dar îi mânca banii și cealaltă. Și el rămâne fără nimic. Fără. Adică și bătrân, știți voi cum e chestia asta, femeia până la moarte, bărbatul cât poate, el nu mai poate nimic, devine fanatic. Are fi pentru bubi, trebuie să meargă la farmacie acum să cumpere. Atât. Aici mai avem iar un domnuc, poate să fie și doamnele, din zodia de foc. Și ăsta e dezastru natural. Și ăsta au avut muncă, bani, chestii și gagici și femei, într-adevăr. Nu mai poate... Și era bine cotat aici de femeie, era bine, poate că arăta bine. Înainte cam nu arată, să vă spun eu, orică e dezastru natural. Aici aș avea o rivali, femei și bărbat și așa mai departe, dar el, da, uite, femeia tot din zodia de foc, femeia asta din zodia de foc, l-o cam pus pe, eu luat și mașină, văd că, eu luat mașina femeia asta, l-a resicat până la urmă, l-a lăsat fără izmenii. Stai că au fost două, uite, au fost două și aici. Deci, el a fost, nu știu luați care cum pică, că am reginile de foc și reginile de pământ. Nu știu care dintre ele a fost soție, dar asta de pământ l-a ars urât. L-a ars urât, la. Cu asta de pământ cred că a fost căsătorit. Păi i-ai luat tot, i-ai luat tot. Bravo să iei. Și acum el n-are nici ăsta, nici izmeni, nimic.
Nu știu dacă mai are și izmene, că mai izmenele scumpe, măi, și rare. O fi bermude, mă. Ba, așa e, da. Iar mi-e și fecioara. Fecioara asta mă nebunește aici, fiindcă fecioara asta ce-a făcut? Fecioara asta tot ce-a făcut din ego, din prostie, din gelozie și așa mai departe. Să o ieșit toate trucurile lui la adevăr, la aici, să știi. Nu mai are niciun duțe vino, nici nimic, ai zero baraș asta. Zero barat, nimic, uite-te. Deci dintr-un om care a fost, am ajunge un valet, ca un copil. Adică nu a fost niciodată, după mine, maturizat. Dar aici e vorba de niște femei, da, e injustiție, să fie clar. Bani nu mai are, nimic nu are. Pentru că familia, pauză de masă. Deci, nu știu să se oprească la timp, să știi că aici justiția îl pune pe pauză, pierde la procesul, să fie clar, aici pierde procesul la... Da, uite aici. Deci moarte, nu mai are nimic, se termină aici. Și moarte și judecata. Deci nu-i mai mere nimic, se terminat, mai rămâne o leuță acolo, poate... Pentru că au făcut foarte mult rău, băi. Eu în toate citirile mele, acum se întâmplă pentru fecioara asta, acum se întâmplă toate astea, vă spun eu, că deci în toate citirile mele. Și n-am cum să spun de bine că, uite-te, e 5 de spade întors, adică a fost atâta de rău și atâta de rău a făcut, era în stare să omoare persoana de lângă el sau persoanele cu care, uite, treabă, eu știu, îi vine un turn urât, pierde procesul, am spus, pierde procesul. Dacă aveți un proces poate fi și femeie și bărbat, el pierde procesul, nu mai vorbește cu voi, văd că nu vorbește și o să ajungă să fie nebun. Chiar are spasme de nebunie, de atac, uite ce visează noaptea. Aia se tot spie el acum, lignoile astea noapte. Și e blocat. Dar că nu vorbește cu tine dacă ești femeie sau ești bărbat. Fiecare poate fi și fecioară și bărbat și femeie. Și nu vorbește cu voi. Că nu vorbiți. Aici am o regină de spade care are o stabilitate și ea nu vrea să mai lupte pentru... Are stabilitate, are liniște sufletească, nu vrea să mai lupte, că era cu cineva care a fost foarte gelos aici, gelos, invidios, chestii, socoteli, nu mai vrea. Vrea să se întoarcă la tine, înapoi omul ăsta. Vrea un nou început, uite, pe dragoste cu tine, dar tu nu mai vrei. O să fie din apă. Vreți să facă compromis ca să, uite-te, vine la tine. Că te-a lăsat, a plecat, într-un timp și am vrea să se întoarcă, ca să fie clar. Vine cu o cupă de dragoste la tine, dar nu mai trebuie nimic. Nu mai vrei nicio, du-ți de aici, nu ți băgi. Nu-l mai vrei. Pentru că el nu mai are bani, nu mai are, deși postează în poziția de a avea, știi, de a să dă, cum să spun eu, că are, că nu, dar n-are niciun ban, îți spun eu. N-are niciun ban, de asta vreau să se întoarcă, nimic. Nimic, nu mai are niciun ban, nimic, să fie clar. Aici am, uite-te, bărbații sau poate și femeile din zodia de pământ, care iar a scăzut, cad la pământ, aici au avut o situație foarte bună înainte. În trecut avea câștigat bani foarte faini, de tot felul de bani, acum nu mai mere afacerea. Nu mai mere orică, păi ce făcut a fost, uite aici, de lapidări, aici pierde mari de bani. Deci,
omul ăsta a pierdut acum banii tăți pierde. Tot. Și-a fost și căsătorit, să rupi căsătoria, e divorț aici, cu regiunea de cupii. Poate să fie asta de pământ. Da. L-a băgat asta în... Da, e divorț aici. E divorț și regiunea asta de apă e și casa și tot. Și se despart. Da, aici au fost înainte o stabilitate foarte mare, dar cu minciuni și cu așa mai departe, cu magie, cred că au făcut ca să aibă familia, eu știu ce o vrut aici, dar chestia și triste aici. No, cam atâta pentru ziua de astăzi, Doamne ajută.